Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre următorul subiect. Merită sau nu merită să-ți cumperi un telefon entry level de un an în urmă? Adică, la ce vreau eu să mă refer, sau mai bine spus, unde vreau eu să ajung, este următoarea idee. Probabil mulți dintre voi, ca și mine la rândul meu, la un moment dat nu am avut bani să-mi cumpăr un telefon mobil nou. Iar atunci am mers pe ideea, hai că îmi cumpăr unul mai ieftin, o să mă folosesc de el și strâng niște bani ca să-mi cumpăr unul de care vreau eu. Dar nu întotdeauna socoteala de acasă se potrivește cu aia din târg. Și rămâi cu un telefon ieftin, care se blochează, care merge încet, care are lag, care nu are animații, care nu are o cameră bună și așa mai departe. Da, știu, pe moment pare o idee foarte bună să achiziționezi un telefon entry level sau mid-range spre entry level în partea de jos, doar că timpul trece și tehnologia evoluează extraordinar de rapid în ultima vreme. Și ca să vă faceți o idee, uitați-vă în urmă acum 3 sau 4 ani de zile la tehnologie în general, nu neapărat la telefoane mobile. Ce puteai să faci atunci cu telefoanele, poți să faci și acum. Dar recent au apărut senzori de amprentă sub ecran, camere de 64 de megapixeli, camere de 100 de megapixeli, scoruri ancestrale în AnTuTu benchmark și așa mai departe. Ecrane care se curbează peste marginea telefonului existau deja. Dar cu noul waterfall pe care l-am văzut la Vivo, e ceva nou. Ai putea spune că este ceva nou. Dar ceea ce vreau eu să spun este: oare faci o investiție bună sau nu faci o investiție bună atunci când vrei să-ți cumperi un telefon entry level pe termen lung? Iar astăzi avem Honor 7S. Este un telefon care a ieșit anul trecut în luna mai. Hai să vedem cât de bine se descurcă după un an și ceva, aproape de sfârșitul anului 2019. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cutia lui Honor 7S este albastră, exact cum am văzut și la alte modele de la Honor. Avem câteva specificații pe care le voi citi acum: 5,45 inch, Full View Display, cameră de 13 megapixeli plus 5 megapixeli selfie, 3 într-1 Dual SIM slot, deci pot să pun 2 SIM-uri sau 2 SIM-uri și un card microSD și o baterie de 3020 de mAh, dar îmi place că scrie Large Battery. 2 GB RAM cu 16 GB spațiu de stocare intern. Hai să-i dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Ce-mi place mie la Huawei e că împachetează într-o folie de plastic. De fiecare dată când deschid o cutie de Honor așa mai ieftin, mă simt ca la Mega Image când te întreabă: doriți pungă? Și tu zici da și îți dă o pungă. Cam același lucru e și la Honor. În loc să pună și ei într-o folie ceva, îl livrează în această pungă de plastic. Acesta este telefonul, are o folie pe spate, o folie protectoare, este albastru, este făcut din plastic și vom reveni asupra lui după ce mai căutăm pe aici prin cutie. Aici, în partea din dreapta sus sau stânga jos, depinde cum te uiți la cutie, avem cheița pentru SIM-uri, instrucțiuni de utilizare, hârțogăraie și, surpriză, o husă. Este de fapt un hard case, este din plastic. Drăguț că pe un telefon atât de ieftin au pus un hard case. Ia să vedem cum se prinde pe telefon. Nu este cel mai estetic, nu este cel mai frumos, nici cel mai urât, dar există și de ce să fiu cârcotaș, puteau să nu-l pună deloc. Dar uite că l-au pus și sunt mulțumit de acest aspect. Deci pe partea de accesorii, thumbs up. Iar aici mai avem o pereche de căști. Serios? Avem un hands-free. Bănuiesc că nu are o calitate extraordinar de bună, pentru că nu seamănă cu acele căști de la Huawei care se aud excepțional, dar există un hands-free în acest pachet. Adaptor pentru priză europeană și un încărcător în miniatură, aș putea să-i spun. Este atât de mic încât pur și simplu îl ascunzi în pumn. îl pierzi în palmă, îl pierzi prin casă. Acest încărcător are o putere de 5V 1A. Deci
nu avem fast charge, avem cât se poate de simple charge. Și în final avem și un cablu de alimentare și transfer date USB-A la USB micro USB de fapt. Deci este micro USB, ce să mai lungim atât. Cam așa arată telefonul. Este din plastic. Văd că vine preaplicată o folie de plastic. Drăguț din partea lor. Camera de pe spate cu blițul, iar aici avem o folie protectoare pe care o voi da jos acum. Cât de satisfăcător. Brandul de la Honor, avem aici un fel de benzi GSM, dar de fapt nu sunt neapărat benzi GSM, sunt mai mult de design. Spatele este din plastic, rama este din plastic, pe partea din stânga avem slotul pentru card și SIM-uri. Microfonul principal, mufa de alimentare și transfer date la baza telefonului. Pe partea din dreapta avem cele două butoane de volum și butonul de power, iar în partea de sus avem mufa jack. Ar fi fost culmea să nu avem pe un telefon entry level mufă jack, dar după cum puteți observa este foarte simplist telefonul, este atât de simplist încât nu prea văd cum s-a deosebit el foarte mult de alte telefoane din acest segment. Dar hai să îl pornim, să-l setăm, să-l butonăm și să ne dăm puțin cu părerea despre el. După câteva așteptări seculare am reușit să facem setup-ul acestui telefon și hai să vorbim mai întâi despre display, pentru că ăsta este primul lucru care ne iese în față. După cum am spus și mai devreme, 5:45, undeva la 73,8% screen to body, o rezoluție HD+, adică 720 pe 1440 de pixeli, un aspect 18 pe 9 și o densitate de aproximativ 295 de inci. Aici trebuie să le dau credit pentru că, deși este un panou HD, nu este extraordinar de luminos, nu este extraordinar de contrastant, însă elementele mici arată foarte bine, nu am iconițe pufoase, corpul textului este cât se poate de bine conturat și imaginea per total este cât de cât acceptabilă, să spunem, pentru acest display. Sincer să fiu, îmi place și nu sunt cârcotaș să zic că nu are o anumită reproducere de culoare sau nu acoperă 100% din nu știu ce spectru, mai știu eu ce alte nebuneli de genul acesta. Este un ecran decent, un ecran viu colorat și cam asta îți trebuie la un telefon ieftin. Hai să mergem mai departe către sistemul de operare. Avem Android 8.1 Oreo. 8.1 Oreo se mișcă un pic mai mult cam încet. În cazul în care ați observat, nu avem animații sau, mă rog, avem animații, dar au fost dezactivate. Uite, vedeți? Nu mai are acel zoom sau fly-in sau mai știu eu ce alte chestii. De ce? Ca să pară mai rapid, pentru că dacă activăm animațiile, probabil o să se miște acest telefon foarte încet. 8.1 Oreo, 2 GB RAM. Patch-ul de securitate este de pe 5 decembrie 2018. Este ceva vechi. Am văzut că are și un update. Acum că știm ce rezoluție are display-ul și ce sistem de operare avem, nu avem animații, deci îți dă senzația că este rapid, dar de fapt el nu este chiar atât de rapid. După cum puteți observa, îi ia ceva vreme să deschidă aplicațiile și dacă le curățăm din recente, să spunem că vreau să dau un apel. Apăs pe iconiță, aștept puțin, se deschide tastatura și pot să formez un număr. Mai departe, vreau să dau un SMS. Trebuie să vă spun că acest telefon are aplicația de la Google de SMS, nu are aplicația de la Huawei standard. Așadar, după ce o setezi și o să ai ceva mai multe mesaje, o să ia ceva mai mult timp să se deschidă. În rest, experiența de utilizare pe care o avem pe telefoanele mai scumpe de la Huawei o regăsim și pe acest Honor 7S. Același sistem de operare, același Google Feed în partea din stânga și același search la un swipe de sus în jos. Ceea ce mi se pare interesant. În fond și la urma urmei, experiența de utilizare și fanii acestui skin vor fi cât de cât împăcați, să spunem. Acum, hai să ne uităm și la testele sintetice. Avem Geekbench 4, căruia ia ceva să se deschidă. Un tap aici, un tap pe History, un tap aici. 661 de puncte în single core și 1800
12 puncte în multicore. Este un scor destul de slăbuț din punctul meu de vedere, chiar și pentru un telefon entry level. Și vom vorbi la finalul acestui clip de ce telefoanele cu scoruri mici devin din ce în ce mai încete, ca să spunem așa. Acum, hai să vorbim puțin și despre audio. Nu am menționat la unboxing grila difuzorului, care de obicei la majoritatea telefoanelor este poziționată în partea de jos, la mai puține telefoane în partea de sus, însă la acest telefon difuzorul este încorporat în difuzorul pentru apeluri și se aude ceva de genul acesta. Hai să-l dăm și mai tare. După cum puteți observa, se încarcă destul de greu aplicația, dar și videoclipul în sine. Acesta este volumul maxim la care se aude telefonul. La capitolul audio, telefonul nu este satisfăcător nici măcar pentru cei care nu au pretenții. Se aude foarte încet, iar în cazul în care ești într-un mediu destul de aglomerat, vei rata apeluri dacă nu ai vibrația activată. De ce? Pentru că sunetul este mai slab, având în vedere că vine de la difuzorul pentru apeluri și nu de la un difuzor mai mare, care are o incintă mai mare. Însă, motivul acestei soluții este, bineînțeles, costul de producție și așa mai departe. AnTuTu Benchmark. Ei bine, în AnTuTu Benchmark povestea este diferită. Nu am făcut acest test pentru că are undeva la aproximativ 0,5 cadre pe secundă. Se mișcă atât de încet încât nici măcar nu are rost să facem acest test. În ceea ce privește software-ul, vine cu ceva bloatware. Avem top apps cu Messenger, Booking, Instagram și Netflix și câteva jocuri preinstalate pe care le putem șterge din fericire. Însă, având în vedere că avem doar 16 GB spațiu de stocare intern, aplicațiile moderne consumă destul de multe resurse, mai bine spus destul de mult spațiu, iar cei 16 GB se vor umple destul de rapid. Așadar, vei fi nevoit să folosești Facebook Lite, Messenger Lite, WhatsApp sau Instagram, care vor ocupa și ele la rândul lor ceva spațiu. Acum, hai să vorbim și despre conectivitate. Avem BGN, deci nu avem 5 GHz, iar Bluetooth-ul este 4.2. Nici la capitolul acesta nu suntem foarte bine cotați, să spunem așa, cu acest telefon, însă până acum este un telefon simplu, iar concurența a început să vină din spate, cum ar fi Xiaomi Redmi 7A de anul acesta, care este un telefon entry level, iar din punctul meu de vedere mi se pare mult mai bun decât acest model. Și am să vă spun din nou la sfârșitul videoclipului de ce acela mi se pare unul dintre cele mai bune telefoane entry level, iar genul acesta de telefoane nu fac parte dintr-o achiziție înțeleaptă pe termen lung, să spunem așa. Bun, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și mai avem de vorbit despre camere. Cameră. Dar, uimitor, calitatea foto este mai mult decât decentă în acest segment de preț, însă cu o singură condiție: trebuie să ai lumină foarte bună. Prinde un nivel de detaliu decent, aș spune eu, și culorile sunt cât de cât bune, sau mai bine spus în limita acceptabilului. Dar nu avem mod Pro, evident, pentru că este un telefon destul de ieftin și, sincer să fiu, cred că este singurul telefon de la Huawei pe care nu am văzut modul Pro, pentru că știu că ei le pun pe aproape toate telefoanele lor. Dar nu mă deranjează acest lucru, mă deranjează faptul că telefonul se mișcă foarte greu, inclusiv în momentul în care vrei să faci focus, apeși, nu ai shutter lag, dar până face focus ai ceva de așteptat și probabil subiectul deja și-a luat zborul, a plecat, iar tu ai rămas cu ochii în soare. La propriu, pentru că dacă încerci să faci poze pe întuneric, va trebui să ai un trepied sau ceva care să nu miște camera. Calitatea pe întuneric este destul de slabă, iar per total această cameră este destul de mediocră. Însă nu o voi judeca pentru că este un telefon entry level. Ea există acolo pur și simplu să existe. Scopul ei este să facă o fotografie în cazul în care vrei să nu uiți ceva,
nu să faci fotografii de revistă și așa mai departe. Iar ca o ultimă funcționalitate a acestui telefon avem și Face Unlock, ceea ce mi se pare destul de interesant având în vedere că această funcție ar trebui să existe deja pe toate telefoanele. Iar acum, hai să vorbim despre ideea de la începutul videoclipului. Merită sau nu merită să-ți cumperi un entry level de anul trecut? Din punctul meu de vedere, consider că nu merită. De ce? Chiar dacă prețul pare destul de bun și tentant, experiența de utilizare este destul de rea, să spunem așa. Tehnologia evoluează foarte repede, aplicațiile se dezvoltă din ce în ce mai mult și au nevoie din ce în ce de mai multe resurse. Asta înseamnă că spațiul de stocare intern este destul de limitat la cei 16 GB, memoria RAM, din nou, este foarte mică și să spunem că te-ai descurcat cu 2 GB RAM. În schimb, procesorul este foarte încet și în momentul în care vrei să faci un lucru de bază, cum ar fi să dai un mesaj și să cauți o informație pe internet și să revii înapoi a scrie mesajul mai departe, ei bine, devine nu neapărat o experiență ultra proastă, dar enervantă, pentru că trebuie să stai, să aștepți și, bineînțeles, nu o să-ți convină acest lucru. Așadar, concluzia mea este că dacă tu cumperi ieftin, cumperi de 2 ori. În cazul în care ai nevoie de un telefon temporar sau pur și simplu un telefon în care să-ți bagi o cartelă, în cazul în care ți-ai împrăștiat pe jos telefonul tău de zi cu zi și l-ai făcut bucăți și trebuie să-l repari și ai nevoie neapărat de un telefon mobil, da, atunci este o alegere foarte bună. Dar pentru cineva care nu are un buget foarte mare, ar fi de preferat să mai strângă câțiva bănuți, să mai aștepte puțin și să cumpere un telefon o idee mai performant sau cel puțin un entry level din anul în care este. Sau, mă rog, ne apropiem de iarnă, suntem toamna, da? Nu o să cumpăr un entry level de anul trecut care are deja un an și deja devine aproape inutilizabil. În concluzie, Huawei Honor 7S nu este un telefon rău, dar nu este nici un telefon de folosit zi cu zi după un an de zile. Asemenea, eu aș folosi telefonul ăsta ca o rezervă, să spunem așa, dar nu mai mult de atât. Nu pot să-l folosesc nici măcar pe post de GPS pe bicicletă, pentru că se mișcă foarte încet și în momentul în care pur și simplu apăs pe butonul Home, până se încarcă, până am nevoie să fac ce am nevoie să fac, păi mă plictisesc și mai bine nu-l fac deloc. Concluzia mea pentru acest videoclip, din nou, este: cumpără-ți un telefon pe bugetul tău, iar dacă nu ai foarte mulți bani, nu-ți cumpăra cel mai ieftin telefon, pentru că nu o să-ți satisfacă nici măcar cele mai basic nevoi pe care tu le ai. Mai strânge câțiva bănuți și ia-ți un telefon tot ieftin, dar care ai oarecum siguranța că te va ține un an jumătate de zile, având în vedere rapiditatea cu care se dezvoltă hardware-ul, rapiditatea cu care se dezvoltă software-ul și așa mai departe. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Huawei Honor 7S din mai 2018. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. De asemenea, dacă printre voi sunt oameni care au telefoane entry level, sunt curios ce telefoane entry level aveți voi și de ce ați făcut alegerea respectivă. Salut! Merită sau nu merită să-ți cumperi un telefon entry level de cu un an în urmă?